Revenim, dragii mei. Am întrerupt videoul, nu știu dacă o să pot să-l înădesc, îmi cer iertare dacă nu o să pot să-l înădesc între ele, aceste două părți, pentru că mă tot suna insistent fiica mea, eu m-am băgat aici să înregistrez acest minunat video, această minunată etalare. Și nu am anunțat pe nimeni, nici pe soțul meu, nici pe fiica mea și sunt afară din casă amândoi și erau îngrijorați că eu nu dădeam niciun semn de viață. Tot îmi scriau pe WhatsApp, tot mă sunau și eu nu răspundeam, pentru că dacă răspund se întrerupe video. Și până la urmă m-am preocupat și eu și nu știam de ce tot insistă să mă sune și s-a întrerupt video. Da, asta e cam... Asta e explicația pentru care, în cazul în care nu reușesc să nădesc acest video, va fi din două bucăți. Cam asta e. Bun, am terminat cu scorpionii și trecem la frumoșii mei săgetători să răspundem la cele 3 întrebări despre care am vorbit în introducerea despre astrologie. Dacă n-ați văzut introducerea, vă invit să o vedeți. Prima întrebare pentru săgetătorii mei frumoși. Ce se repetă constant în viața ta? Fie un tipar de comportament, fie o situație, un eveniment. Să vedem care este această repetitivitate constantă în viața ta, da? Ce se repetă constant în viața săgetătorilor? Mai ales în ultimul an de zile, da? Despre asta vorbim. Hai să vedem. Ce se repetă constant în viața ta, dragă săgetător? Ok. Marea Preoteasă și la voi și la Scorpionai și Marea Preoteasă. Atenție cu această energie, aceeași explicație probabil pe care am dat-o și la Scorpion. E posibil pentru unii dintre voi să vă învârtiți într-un cerc al spiritualității, al credințelor voastre, al lumii spirituale. Ori o respingeți în totalitate, ori sunteți doar în această lume spirituală în care probabil că aveți viziunea de a deține adevărul într-un fel sau altul, pentru că aveți o cunoaștere despre viață, o cunoaștere despre spiritualitate și la voi se schimbă un pic explicația. Dacă vreți puteți să vedeți și la Scorpion ce am zis, dar la voi se schimbă vibrația pentru că eu întotdeauna țin cont de energia semnului zodiacal despre care vorbim, da? Vorbind despre săgetător, săgetătorul este o energie care într-adevăr deține o cunoaștere, dar are acea conotație de dogmă în momentul în care eu sunt în lumea spirituală, de exemplu, drumul spiritual pe care eu l-am ales, în care eu am ales să cred, de exemplu, cum e, eu dau exemplul meu, da, eu sunt în lumea spirituală a științelor oculte, ce ține de astrologie, tarot și așa mai departe. Și într-un mod foarte, să spunem așa, o credință foarte înrădăcinată a mea poate fi faptul că este singurul adevăr sau singura explicație pe această planetă, da? Și aici este vorba despre asta. Încercați să vedeți dacă vă este benefic sau nu acest adevăr. Acest adevăr, singurul adevăr, și nu mai acceptați alte lecții, alte învățături de la viață, da? În cazul în care aici vorbim despre un tipar de respingere totală a lumii spirituale, a faptul că există ceva o energie mult mai puternică care ne ghidează în această viață, îți respingi în totalitate intuiția, îți respingi în totalitate o altă cunoaștere, alte lecții de viață, atunci mare grijă dacă asta este ceea ce tu repeți. Care este tiparul tău de
respingere sau de dogmă. Atenție, aici voi știți, dragii mei, și e momentul să vedeți că nu trebuie să mai repetați același tipar, da? Trebuie să existe un echilibru, pentru că Marea Preoteasă are întotdeauna, aici nu este aspectat, dar în celelalte de cărți avem un stâlp alb și unul negru. Aici ne vorbește despre o echilibrare între a ști să trăiești echilibrat, să zicem așa, în lumea 3D-ului, îmbinată, într-un fel sau altul, cu lumea spirituală. Cam asta este ceea ce vrea să ne spună Marea Preoteasă. Așadar, încercați să vă observați dacă trăiți pe un pol sau pe celălalt, în a accepta sau în a respinge în totalitate, sau am trăit viața doar din punct de vedere religios sau spiritual, neacceptând alte viziuni, sau în totalitate resping această energie, da? Ce are din viața ta cer acțiune, mișcare? Este următoarea întrebare. Ce are din viața săgetătorilor cer acțiune? Avem două cărți. Rege de spade și cavaler de băte. Ce are din viața ta cere acțiune? Probabil aria mentală, în primul și în primul rând. Atenție la acele aspecte la care vă puneți în defensivă, da? Acolo trebuie să treci la acțiune, dar nu o acțiune zbuciumată, îmi vine să spun, pentru că pentru mine cavalerul de băte este cel mai zbuciumat dintre toți, e cel mai nervos, nerăbdător. Atunci când eu îmi dau seama că în aria mentală, da, sau în aria de rezolvat probleme, nu de a mă pune în defensivă, ci de a le rezolva, a judeca, pentru că aici avem judecătorul suprem. Judec cu corectitudine aria respectivă și iau atitudine, acționez, nu într-un mod pripit cu grabă să rezolv repede problema, ci într-un mod în care eu îmi înfrânez impulsul și îmi folosesc inteligența ca să ajung ca acțiunile mele să nu fie impulsive pe repede înainte, ci să fie bine calculate, da? Indiferent de aria în care tu ai nevoie să îți faci strategii și să te ții în frâu, da? Din punct de vedere energetic. Poate fi pe parte de relații, dacă ești o persoană impulsivă care îți sare repede muștarul și zici, gata, domne, nu mai am ce discuta cu tine aici, defensivă totală, da? Nu vreau să discut despre subiectul ăsta, mai ales dacă vorbim despre spiritualitate sau despre alte, tipare pe care le ai, fixisme, da? Că e pe plan de rezolvat probleme din punct de vedere financiar sau din punct de vedere al, acte, documente, tot ce ține de această arie. Din nou, nu mă grăbesc să mă duc să dau cu pumnul masă la șeful sau să dau cu pumnul masă la bancă, că vezi, Doamne, mi-a mărit, nu știu, rata, habar n-am, zic. Aici totul trebuie făcut cu cap. Îmi apăr interesele mele, bineînțeles, trec la acțiune, dar trec la acțiune într-un mod inteligent. Despre asta ne vorbește. Acțiune inteligentă, gândită înainte. Nu ne lăsăm năpădiți de instinct, pentru că bâta înseamnă instinct, da. Că e vorba despre un divorț, la fel, da? Acțiune, dacă îmi cere acțiune, că, domne, trebuie să-mi fac dreptate, trebuie să câștig, trebuie să fiu corect. Nu pot să mă duc să stai capete. Nu pot să văd doar interesele mele. Aici avem o judecată corectă, să nu uităm, da? Ok, cum să integrăm, să integrați voi, da? Cum să integrați experiențele dureroase pe care le-ați avut în viața voastră pentru a vă putea construi un viitor mai bun. Hai să vedem.
cum poate Săgetătorul să-și integreze experiențele dureroase pentru a-și construi un viitor mai bun. Pași de bâte, din nou impuls și nerăbdare. Aici nimic nu se poate face. Săgetătorul întotdeauna trăiește în stare nervoasă pentru că el este foarte anxios. Săgetătorul e foarte anxios. Acum puteți să-mi spuneți ce vreți voi. În momentul în care simțim anxietate, nu putem să ajungem să rezolvăm nimic. Nu putem să integrăm experiențe cu nerăbdare, să zicem, gata, domne, acum, nu știu, am pățit nu știu ce, am suferit, da, gata, acum nu mai îmi pasă. Pentru că aici avem nepăsare, cumva, da. Nu mai îmi pasă. Mă fac că nu-mi pasă. Nu e vorba despre a mă face că nu-mi pasă. E vorba despre a îmi da seama că eu vreau pe repede înainte să se rezolve sau să mă vindec sau să integrez acea experiență dureroasă, dar aici eu trebuie să-mi dau seama că eu, pentru a construi un viitor mai bun, adică să nu mai am aceleași experiențe, eu trebuie să fiu ca un elev la școală. Pajii sunt toți învățăcei. Învăț din propriile mele acțiuni, din propria mea viteză cu care am acționat probabil în momentul în care m-am lovit de o experiență dureroasă. Mă analizez pe mine și îmi dau seama că în mine zace o certă anxietate în care vrea repede să treacă de la o experiență la alta. Aici, mare grijă, ca eu să pot să construiesc, să nu mai sufăr din nou, trebuie să îmi revizuiesc sau, da, cred că e corect, comportamentul meu, pentru că aici avem infantilitate pe alocuri, da, să nu uităm, avem un paj. Pajii sunt infantili, au nevoie să experimenteze. Dă-ți voie să experimentezi, dar să înveți în același timp din acea experiență, pentru a nu o mai repeta. Despre asta vorbim când vorbim despre a folosi această energie ca pe viitor să nu mai retrăiesc ce am trăit. Să nu mai fiu impulsiv, să nu mai... Când intuiția mea, pentru că aici avem imaginea intuiției foarte bine aspectată. Când intuiția mea îmi spune, băi, nu e ok să te bagi în așa ceva, nu te băga, ascult-o. Da, ascult-o, pentru că după aia o să fii defensivă și o să zici, nu că stai că o să-ți dai explicații singur. Nu e despre asta. Aici e vorba despre, ok, îmi asum. Dacă eu vreau să trăiesc altcumva pe viitor și să nu mai am aceleași experiențe dureroase, să nu le mai repet, trebuie să văd și să mă țin în frâu într-un fel sau altul, să învăț din ce am făcut în trecut și să o iau acum de la început, dar ținându-mă în frâu. Învăț, experimentez, da, dar nu mai fac pe repede înainte. O fac așa, mă las ghidat de intuiția mea, să-mi zică, ok, stai așa că asta îmi sună ca în trecut, nu mai fac la fel, da? Cam asta e, foarte interesant. Dragii mei săgetători, nu mai avem nimic pentru voi. Trecem la frumoșii noștri capricorni. Dragii mei capricorni, hai să amestecăm foarte bine cărțile și să vedem care sunt ghidările, da, la întrebările pe care le avem. Prima întrebare se referă la ce se repetă constant în viața ta. Să vedem. Dacă n-ai văzut introducerea cu explicațiile astrologice, te invit să o vezi, pentru că vei înțelege mult mai multe lucruri. Ce se repetă constant în viața Capricornului? Ce se repetă constant în viața Capricornului? Nu vrea să ne spună. Ce se repetă constant în viața Capricornilor? Ok, avem două cărți.
Ia uite, 4 de cupe și îndrăgostiții. Aș spune că viața unora dintre voi n-are cum să fie pentru toată lumea, Doamne ajută, dar nu cred. În viața multora dintre voi se repetă o insatisfacție constantă. Din punct de vedere al emoțional sau din punct de vedere a ceea ce vă oferă persoanele din jurul vostru, nu neapărat din punct de vedere al relațiilor, dar relațiile de tot felul, am spus în introducere, pardon. Tot ceea ce primești din partea celorlalți e cumva așa o energie de capriciu. Băi, nimic nu, parcă da, dar totuși nu. O moftureală, îi zic eu câteodată patrului ăstuia de cupe, da? Tu tot primești aici, dar niciodată nu-i de ajuns pentru tine. Întreabă-te de ce ești în această frecvență de parcă totuși lipsește mereu ceva la ceea ce mi se oferă. Aici e ca și cum se spune că tu alegi, tu ești cel care alegi să nu te simți satisfăcut cu nimic din ceea ce vine către tine. Atenție, e momentul să observi. Eclipsa de soare în Berbec te invită să observi lucrul ăsta la tine. Pentru că deja s-a format un tipar de insatisfacție în tot ceea ce vine către tine. Pe orice plan al vieții, nu are importanță. Da? Ups. Mai departe. Ce arii din viața ta cer acțiune. Da? Cer să te pui în acțiune. Ce arii din viața ta cer acțiune, mișcare din partea ta. Comunicarea, deschide gura și spune, dacă tu aici ai această, stați mă puțin, dacă tu aici ai această atitudine de, ok, știu că primesc, dar nu primesc niciodată ce-mi doresc, spune ce-ți dorești. Spune ce-ți dorești, cu gura deschisă, mare, așa, nu țipa, e o glumă, nu țipa. Învață să comunici. Învață să comunici constructiv. Ca celălalt să înțeleagă ce Dumnezeu ai tu nevoie să primești. Dați beau gură de apă că rămân fără voce. Aici avem o carte de acțiune, dragii mei. Tu știi ce-ți dorești de fapt, pentru că în optul de bâte, practic, noi avem o țintă. Pentru că omul ăsta are arcul, sau mă rog, da, arc, are un arc aici, țintește sus. El vrea să ajungă undeva, știe unde vrea să ajungă. Ideea este, tu vorbești cu celălalt ca el să înțeleagă unde vrei tu să ajungi de fapt, pentru că aici ne învârtim în roată, da? Pe toate acele arii din viața ta în care tu te simți pe jumătate nesatisfăcut cu ceea ce primești, e momentul acțiunii prin comunicare. Vorbește despre ce îți dorești tu de fapt. Nu poți să zic altceva. A treia întrebare. Cum să integrezi experiențele dureroase pe care le-ai trăit pentru a-ți construi un viitor mai bun? Cum să integreze Capricornul experiențele dureroase prin care a trecut pentru a-și construi un viitor mai bun? Foarte greu ies cărțile. Ok, a sărit. Uite, astea monede. Cum să integrezi experiențele dureroase prin care ai trecut? În primul și în primul rând, îmi vine să spun observând.
fiind foarte realist, Capricornul e realist, fiind foarte realist, dacă sunt sau nu constructive acele experiențe, îți fac bine sau îți fac rău. Realismul este foarte important. Pentru a-ți construi un viitor mai bun aici, tu ai nevoie să privești acele experiențe în față. Sau să le privești, nu știu, să le analizezi, îmi vine să zic. Analizează-le, să vezi câtă putere le-ai dat. Pentru că aici avem multe șanse, sau cel puțin una foarte bună, de a ne construi un viitor sănătos. Moneda înseamnă pământ, moneda înseamnă solid. Da. Așadar, dragii mei, până când tu nu privești realitatea acelor experiențe dureroase, fără să mai cauți motive, fără să mai cauți vinovați, fără să mai cauți explicații fel de fel, da, și privești acele experiențe așa cum au fost, le accepti și le spui ok, ați existat în viața mea, m-ați construit într-un fel sau altul. Orice experiență ne schimbă. Dar nu mai îmi ești de folos, pentru că aici avem pământ. Nu mă... ca și cum să alegi să nu te mai alimentezi, da? De-aia vorbim despre o realitate. Nu te mai alimenta din experiențele dureroase, lasă-le acolo unde sunt și centrează-te pe a construi de acum înainte un nou viitor pentru tine, o nouă realitate unde să existe unde să nu mai existe, să zicem așa, să nu mai aibă loc, să nu mai existe noua ta realitate, noul tău viitor pe care îl vei construi, să nu mai existe nicio pată în viața ta din acele experiențe dureroase. De-aia spun, privește-le cu realism acele experiențe, ca să le poți integra o dată pentru totdeauna, conștientizând că au ajutat la creșterea ta. Da, cam asta e ceea ce pot să spun. Foarte tare iese etalările, wow! Nu mai am altceva, dragii mei, vreau să terminăm pe scurt, nu vreau să fac nimic foarte lung, așadar trecem la vărsătorii mei frumoși. Să vedem! O doamnă recalcitrantă din această zodie pe care am blocat-o chiar acum câteva minute pentru că văzusem un comentariu în care zicea că aoleu, ce plictisitor e, Doamne, ce vedem pe canalul ăsta, dragă doamnă Rodica, o chema probabil. Te-am blocat, nu mai ai voie să comentezi pentru că comentezi aiurea. Ca să știi. E eclipsă de soare în berbec, trebuie să vedem că cine n-are ce să caute, n-are ce să caute pe acest canal. Dragii mei vărsători, prima întrebare pentru voi. Ce se repetă constant în viața voastră? Fie el un tipar, fie el un eveniment. Vom încerca să vedem ca să îl facem vizibil, da? Ce se repetă constant în viața vărsătorului? Soarele. Oh, da, foarte tare. Mi-ar plăcea să știu că în viața voastră se repetă constant o energie de optimism, o energie de bucurie, o energie de entuziasm, o energie de foarte multă energie, da? Indiferent ce se întâmplă în viața voastră, mie vine să spun că voi sunteți așa
sunteți foarte deschiși și asta e foarte bine, foarte pozitiv aici ce văd la voi. Îmi place să văd această putere de eliberare de toate, hai să le numim așa, toate lucrurile care nu ne lasă, Doamne, să trăim așa, liberi, să trăim cum vrem noi, da? Aici avem libertate în Cartea Soarelui. Așadar, ce se repetă constant în viața ta? O constantă schimbare, o constantă eliberare de tot ceea ce nu te lasă să fii fericit sau să trăiești viața așa cum tu îți dorești. Nu știu dacă aș putea să mai spun altceva. Pentru alții dintre voi poate să fie un exces de optimism, atenție, poate fi un exces de ego, poate fi și soarele este cel mai luminos astru de pe acest glob, din univers, vreau să zic, da? Așadar, centrul atenției ar putea să fie pentru unii dintre voi. Atenție, dacă vă regăsiți în acest aspect, observați-vă că nu sunteți singurul soare în acest mare univers, mai sunt și alții care trebuie să strălucească. Atenție la ego în cazul în care vorbim despre asta, da? Poate fi și asta. E doar întrebarea, nu are un sfat, ci are un rol, această întrebare, cu ce se repetă constant în viața ta, are rolul de a dezvălui pentru a putea observa, a ne observa. Da? Ceva ce trebuie să iasă, să fie evident, să vedem. Da? Ok, întrebarea cu numărul 2. Ce are din viața ta cer, acțiune, mișcare? Da? Ce are din viața vărsătorului cer, acțiune? Uite că s-a agățat aici, ia uite. Toate acele arii în care există divergențe, lupte de putere, lupte de orgoliu, de ce nu, poate fi. Toate acele arii în care ești pe apărare, pe protecție, pe provocare aici. Ori tu ești cel care ești provocat, ori tu ești cel care provoacă aici o luptă, un război, vreau să zic. Acolo este unde tu trebuie să iei atitudine și să observi că nu se mai poate așa. Da? Dacă din punctul tău de vedere, în mintea ta constant, există acest gând de trebuie să mă eliberez, trebuie să trăiesc viața într-un fel anume, trebuie, nu știu, aici, mult optimism, mult ego, cum am zis mai devreme. Aici e vorba despre faptul că probabil, pornind de aici, de la acest tipar de gândire, da, poate fi că noi provocăm în jurul nostru atitudini sau provocăm persoane care să se pună împotriva noastră sau să ne critique sau să ne provoace într-un fel sau altul, da? Și aici e vorba despre a lua atitudine. Tu trebuie să-ți observi acest tipar și trebuie să observi dacă ești de fapt într-o continuă luptă împotriva celorlalți sau cu tine însuți. Și aici e vorba despre a trece la acțiune, a nu mai sări de fund în sus atât de repede, a nu mai lăsa pe alții să te atâțe, trebuie să iei atitudine. Aici e vorba despre o atitudine corectă, adică dacă tot gândim, hai să gândim corect, Doamne, nu intrăm așa să ne aruncăm spade unul celuilalt doar pentru că nu e în concordanță cu tiparul meu de gândire. Aici, atenție mare, da? Deci, poate fi. Așadar, acea doamnă care mi-a scris mie mesajul ăla, poate că are așa un fixism de a zice, aoleu, ce plictisitoare ești, da, ok, și dacă sunt plictisitoare, nicio problemă. Asta nu înseamnă că trebuie să mă atâți pe mine, pentru că nu ai niciun drept să mă atâți, da? Asta e. Schimbă-ți, revizuiește-ți comportamentul. Cam asta vrea să ne spună într-un fel sau altul.
Cum să integrezi experiențele dureroase pentru a construi un viitor mai bun? Cum să integrezi experiențele dureroase pe care le-ai trăit pentru a-ți construi un viitor mai bun? Aici 5 de spade ca acțiune pe orice plan al vieții tale e ca și cum îți spune că în momentul în care tu simți că te apucă nervii și că ai nevoie să intri în luptă, acțiunea ta probabil că este exact invers. Să arunci armele, să nu intri în joc, să nu intri în provocările care le ațăță altcineva în tine. Da. Hai să vedem. Ok, cum să integrezi experiențele dureroase? Ia uite, trezindu-te. Pentru unii dintre voi, dragii mei, e momentul să începeți să vedeți anumite aspecte foarte, îmi vine să spun, care vă pot ajuta foarte mult în următoarea perioadă pentru un viitor mai bun, da? Pentru a vă construi voi un viitor mai bun. Este foarte ok să fim deschiși la opiniile celorlalți, pentru că de foarte multe ori putem să avem experiențe dureroase când noi nu auzim de fapt mesajul, ci auzim doar bla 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 bla, pentru că nu e în concordanță cu ceea ce eu gândesc. Da? Dacă nu e în concordanță cu ceea ce tu gândești, asta este. Tu trebuie să accepti aici, să te trezești și tu și să accepti că există și alte variante. Da? Este vorba despre o creștere. E momentul să ne deschidem viziunea. Această trezeală spirituală din Cartea Judecata nu este pentru a arăta cu degetul, ci pentru a ne vedea pe noi înșine, nici măcar pentru a ne critica, pentru că, atenție, de multe ori suferim în această viață, pentru că ori suntem prea critici cu noi înșine, ori îi criticăm pe ceilalți prea aspru, în loc să ne trezim și să vedem că există și alte variante. Au și alții dreptul să aibă părerea lor. Da. Cartea Judecata este o carte de renaștere. Aici avem un înger care sună din goarnă și scoală din morți pe ăștia. E ca și cum anumite lucruri din tine trebuie într-un fel sau altul lucruri sau concepții, experiențe dureroase care poate ți le-ai provocat tu fără să-ți dai seama. Și aici e vorba de a vedea unde. Și eu am participat la aceste experiențe dureroase pentru că m-am complăcut sau nu neapărat m-am complăcut, uite, mi-a plăcut mie așa să intru în lupte sau mi-a plăcut mie așa să fiu tot timpul cu fixurile mele, da? Și aici e vorba de, ok, dar e momentul să-mi schimb și eu viziunea și să mai accept și alte păreri, ca să pot, ca pe viitor, da? Să nu mai am parte de aceste experiențe, pentru că acum le văd, pot să le vindec, pot să schimb în mine ceva, pot să iau o carte de schimbare, da? De renaștere, de renovare, învățând și ascultând că mai există și alte glasuri divine pe acest pământ, cum ar veni. Da, cam asta este ceea ce simt în momentul de față că vrea să ne transmită Cartea Judecata. Să renunțăm la critici, pentru că facem rău și noi când criticăm, să renunțăm la a ne mai judeca pe noi înșine, a mai judeca toate amănuntele. Putem să cădem în acea extremă în care să judecăm la sânge, Domne, toate, o propoziție sau o frază, o judecăm, te rupem firul în 7, în 15, fiecare cuvânt în parte să vedem ce a vrut Domne să spună. Nu, aici se înțelege foarte clar. Dacă ne dăm voie să ascultăm mesajul și nu să ascultăm bla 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 doar, atunci vom înțelege foarte multe lucruri și în viitor nu vom mai cădea în aceleași experiențe dureroase. Cam despre asta este vorba. Foarte,
Foarte interesant aici la voi. Ok, trecem la peștii mei frumoși în sfârșit, dragii mei, ajungem și la voi. Hai să amestecăm bine cărțile și să vedem prima întrebare, ce se repetă constant în viața voastră, da? Ca să punem în evidență, să puteți să faceți altcumva lucrurile, da? Ce se repetă constant în viața peștilor? Ce se repetă constant în viața peștilor? Ok. Ia uite. 3 de spade, măi, oameni buni. 3 de spade este cartea durerii, dezamăgirii, a acelei inimi care sângerează în continuu, nu se cicatrizează aici ceva. Ce se repetă constant în viața ta? O suferință care nu se cicatrizează. Această suferință nu se poate cicatriza din cauza că tu încă nu vrei să... Nu că nu vrei să scapi de ea, într-un fel sau altul e ca și cum eu mă simt bine în durerea mea. Această persoană are inima în mână, da? Are inima făcută praf, suferința e mare, dar în același timp își plânge de milă cumva. Repeți constant, ești constant în această energie, în acest tipar de suferință de victimă. E momentul să te observi. E momentul să dai drumul acelei dureri. E momentul să cicatrizezi acea rană, pentru că nici măcar n-ai cicatrizat-o, încă sângerează. Voi știți care e suferința pe care o repetați constant în viața voastră. A doua întrebare, ce arie din viața ta cere acțiune sau ce arii, că poate fi pe mai multe arii, da? Ce arii din viața ta cer acțiune, mișcare din partea ta? Ia uite. Toată aria sau toate ariile din viața ta sunt concentrate pe propria persoană. Adică, dacă vorbim din punct de vedere al relațiilor de iubire, de exemplu, pentru că cel mai mult suferim în relațiile de iubire, și tu nu ai reușit să cicatrizezi o rană, aici tu trebuie să te pui în mișcare către tine. Împărăteasa este divinul feminin. Nu vorbim doar despre femei. Vindecă energia feminină din tine. Vindecă-o. Pune-te în mișcare ca tu să-ți recuperezi puterea personală. Du-te și fă terapie. Mișcarea, acțiunea la care ești îndemnat este către a te vindeca, către a cicatriza, către a trece odată peste această tragedie care s-a întâmplat în viața ta și de care încă te agăți. Are legătură cu propria ta energie, după cum am spus. Că ești femeie, că ești bărbat, ai energie feminină în tine, nu are importanță. Du-te și fă terapie, pentru că la bărbați împărăteasa ca pierderea puterii a energiei feminine, să spunem așa, dacă tu ai fost rănit de o femeie care te-a părăsit, te-a înșelat, habar n-am ce ți-a făcut, și aici nu s-a cicatrizat, tu ai un resentiment extraordinar față de femei. Deci aici vorbim despre nu mai accept vecii vecilor, mă fac gay, nu știu, habar n-am, e o glumă, ca să mă înțelegeți. O mare, mare respingere față de femei. Trebuie neapărat să-ți vindeci această, să faci pace cu energia feminină dacă vrei să mai ai relații în această viață. Pentru că aici nu poți să rămâi la infinit în această energie. Da. Dacă ești femeie și tu ai rănit sau poate tu și ca bărbat tu ai produs un rău unei femei aici, vorbim despre același aspect. Ai făcut-o pentru că ai o problemă, o ranchiună față de femei. Nu-ți pasă, probabil, sau nu știu, habar n-am. Tu observă-te.
Observă-te dacă durerea asta nu se cicatrizează pentru că tu ai acum o respingere față de femei sau dacă tu ai produs, da, se repetă în viața ta constant, lași victime, femei în viața ta, rupi inimi ale altor femei în viața ta. Aici tu ai o problemă cu tine. Ai o problemă din punct de vedere al femeilor pentru că nu le respecti din punct de vedere a energiei feminine. Nu respecti femeia, nu o tratezi ca atare, da? Ca pe un... Dragii mei, acum să nu mergem atât de în abstract încât să zicem că, vai, Doamne, femeia este un... ca o nouă poți să o atingi cu o floare, bla, bla, bla. Nu mergem pe cărări ca tâmpiții. Aș vorbi despre lucruri reale în care fiecare dintre noi trebuie să știm să ne respectăm opusul, da? Nu e vorba să o ridici pe un piedestal, nici să faci ce vrea ea. De la egal la egal, domne, da? Așadar, dacă tu te consideri un bărbat, trebuie să respecti femeia ca pe o femeie. Nu să lași victime. Rezolvă-ți problemele pe parte de energie feminină. Dacă ești femeie și aici tu ai suferit, vai de mine ce mai plângi, după unul care nu te-a respectat, treci la acțiune, da? Treci la acțiune și lasă plânsul de milă, lasă victimizarea și nu mai vreau pe nimeni în viața mea pentru că eu doar pe el îl iubesc. Aici e vorba, ok, și tu ce? Tu cine ești de fapt în viața ta? Tu ești durere, tu ești suferință, tu doar accepti persoane care nu-ți de nasul tău, pentru că aici tu trebuie să te redescoperi pe tine. Tu ești femeie și ca atare trebuie să ai un respect de sine. Împărăteasa nu stă să plângă după nimeni și nu pentru că este egoistă, ci pentru că ea se cunoaște. Își cunoaște valoarea. Își cunoaște poziția în care ea e conștientă că își creează singură în viața ei evenimentele, ca să zicem așa, da. Așadar, ce arie din viața ta are nevoie de acțiune? Orice tip de arie care să aibă legătură, că e vorba despre iubire, că e vorba despre job, că e vorba despre orice altceva care cere de la tine atitudine, cere de la tine mândrie, cere de la tine respect, cere de la tine calități creative, cere de la tine nutriție, abundență, contribuție. Împărăteasa este descrisă ca fiind nutritivă sau aliment, dacă vreți, pentru toată natura. Așadar, pe toate planurile vieții tale, unde tu știi că lipsește dăruință din partea ta, că lipsește implicare, că lipsește creativitate, că lipsește o amprentă personală, îmi vine să spun, acolo trebuie să treci la acțiune. Începând cu tine, terapia, îmi vine să spun că până tu nu te pui pe picioare cu adevărat să îți echilibrezi energia asta feminină în tine, de creație, de abundență, probabil că mișcarea asta e, acțiunea asta e, treci, îndreaptă-te către a te echilibra pe tine, ca să poți să fii la rândul tău, să ai acces la abundența care zace în tine și care poate tu nici măcar nu o conștientizezi, că stai aici și plângi în continuu după ceva. Da. Cum să integrezi experiențele dureroase pe care le-ai trăit pentru a-ți construi un viitor mai bun? Hai să vedem. Cum poate peștele să-și integreze acele experiențe dureroase? Ia uite ce interesant! Wow! Cum poți să integrezi experiențele dureroase? În momentul în care tu alegi să te rupi. Să te rupi de lanțurile dependențelor emoționale. Să te rupi de persoanele care tu știi
Mie vine să spun că tu știi foarte bine când ești manipulat. Tu știi foarte bine, mie indiferent de area vieții, că ești manipulat la job, că ești manipulat în relațiile tale de prietenie, că ești manipulat de partenerul de viață, de copii, de cine vrei tu, nu mă interesează. Atâta timp cât tu conștientizezi că cu cât mai generos ești sau cu cât nu te vezi pe tine că meriți un alt loc în această lume și nu stai legat de acele dependențe, de a face pe plac, de a ajunge până la obsesie, de a mă lega de omul ăla până devin obsedat de nu mă pot dezlega vecii vecilor. Deci aici există experiențe dureroase foarte multe, pentru că voi ați rămas tot timpul într-o buclă de obsesie. Cel puțin suferințele voastre, toate experiențele dureroase și suferințele voastre au avut ca bază obsesia, îmi vine să spun. Obsesia sau, dacă nu e obsesie, vorbim de frică. Frica de abandon, frica de suferință, frica de singurătate, frica de a mă pune, Domne, în valoare, a impune respect. Am trăit tot timpul în frica. Și toate experiențele dureroase pe care le-ai avut, tu trebuie să înveți, să-ți dai seama că sunt din cauză sau au fost din cauză că tu ori nu te-ai respectat, ori n-ai respectat, ori ai dat tot ce ai avut mai bun în tine, deci tu trebuie să observi la tine, tu știi unde te regăsești în ceea ce spun aici. Pentru a-ți construi un viitor mai bun, faptul că în mintea ta sau, mă rog, tiparul tău constant, repetitiv, este a sângera, da? A trăi în sângerare, în suferință. În cartea diavolului avem două persoane care sunt legate cu lanțuri. Aceste lanțuri sunt, aici în cartea asta nici măcar nu sunt legate în lanțuri. Este o iluzie că sunt legat de persoana aia, nu mă pot dezlega în veci veci și eu îl iubesc sau o iubesc, dar de ce? Dar de ce m-a părăsit? Dar de ce De ce-urile astea care sunt iluzorii în mintea ta, că nu are, Domne, nicio legătură cu explicații, da? Aici ai liberul arbitru. Tu vrei să trăiești în continuare. La fel, e alegerea ta aici, nimeni nu spune fă altceva aici, doar încercăm să punem în evidență anumite lucruri care sunt și în viața ta, probabil, foarte evidente. Despre asta vorbește luna plină, da? Așadar, ca tu să ai un viitor mai bun sau să nu mai retrăiești, să ieși de aici din lanțurile astea, folosește-ți liberul arbitru. Eu aș spune că până tu nu faci terapie, să-ți echilibrezi energia feminină din tine, n-ai nicio șansă. Eu asta simt să-ți transmit. Îndreaptă-te către terapie ca să poți observa încet, încet că aici tot ceea ce tu, suferința asta de care te agăți este doar o iluzie și vei putea să găsești puterea liberului arbitru în care să alegi și să zici gata, eu nu mai vreau așa ceva pe viitor. Dar mulți dintre voi, îmi pare rău să zic, dragii mei, aveți nevoie de terapie. Ceva nu e ok în voi, în legătură cu voi, da? Nu mai am altceva. Vă pup. Vă doresc o lună plină minunată. Să vedeți multe aspecte din viața voastră ca să puteți să le schimbați. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!